Salut, prieteni! Salut! Astăzi noi cu fetele suntem pe plajă și deoarece ieri au fost valuri foarte și foarte mari, astăzi pe plajă au fost aduse foarte multe alge cu foarte mulți crabi. Unii, din păcate, au murit, dar alții încă sunt vii. Foarte mulți crabi sunt vii. Noi purtăm încălțăminte specială, după cum vedeți, deoarece ne temem de toate vietățile, însă cu ajutorul lopățelelor și cu ajutorul unor instrumente speciale cu care Beti se joacă nisip, noi am încercat să prindem acești crabi pe care i-am văzut vii. Aici am prins vreo 20, da? Da. Nu știu dacă se văd. Noi, de fapt, am mai prins o partidă și i-am aruncat deja în mare, dar pe ăștia am hotărât să-i filmăm și să vă arătăm și vouă. Și dacă sunteți și voi de acord cu ceea ce facem noi și dacă sunteți și voi pentru salvarea acestor crabi, dați-ne like la acest videoclip. Uitați-vă cât sunt ei de activi și cât de tare vor să trăiască. Noi imediat o să le dăm voie în mare, dar până a le da voie în mare, cred că o să-i punem aici, ca să-i vedeți mai bine. Am pus doar câțiva, hai dă-i voie și lui ăsta. Fug! Sunt foarte rapizi. Sunt foarte rapizi. Noi am pus doar câțiva. Deci acum, prieteni, noi ne vom opri, îi vom pune iarăși în căldărușă și ne ducem să le dăm voie în mare, da? Da. Iată, am ajuns și la mare și imediat eu o să le dau drumul în mare. Ups! Uitați-vă! Am umplut căldărușa cu apă și gata, i-am aruncat în apă. Cu asta operațiunea noastră Salvăm Crabii s-a terminat. Dacă vom mai găsi crabii, vom mai salva. Dar dacă vouă v-a plăcut video nostru, dați-ne like și abonați-vă la canalul nostru YouTube. Pa!